satirice cu și despre Vlad Țepeș, domnitor cu metode care azi par de pe altă planetă. Când vedea hoți prin cetate, nu suna la poliție, le dădea o cazare gratis direct la expoziție. Avea țara ordonată, nimeni nu prea comenta, că atunci când Vlad vorbea, lumea instant asculta. Nu de dragul discursului sau al vreunui argument, ci fiindcă fiecare știa care-i următorul eveniment. Hei, Vlad Țepeș, ce radical, manager medieval, control total. Toți erau cuminți, ce coincidență mare, când greșeai puțin, primeai lecție în picioare. Hei, Vlad Țepeș, legendă și mister, spaima negustorilor venita din cer, cu regulament strict și privire de fier, a făcut disciplină în întregul cartier. Paharul de aur stătea liniștit în piață, nimeni nu-l lua acasă, deși strălucea în față. Nu era că lumea devenise brusc mai morală, doar că alternativa părea puțin cam brutală. Boierii fășeau planuri, șușoteau prin castel, dar când apărea Vlad, dispărea curajul din ei. Toți erau de acord, toți gândeau la fel, sau măcar așa spuneau când stăteau în fața lui Fidel. Hei, Vlad Țepeș, ce stil radical, manager medieval, control total. Toți erau cuminți, ce coincidență mare, când greșeai puțin,